vină înaintea Domnului îmbrăcată în chip cuvincios, cu rușine și sfială. Dar femeia care vine de jumătate dezbrăcată să-și prezinte toată marfa pe piață în adunare, nu vă râgheți că e de plâns asta. E de plâns. E de plâns. Pot să vă dau un exemplu și martor la ceea ce o trebuie să mă fac pe nebun. Într-o adunare unde am fost, corul era așa ca aici, femeile partea aceea o voce, bărbați aici, dincolo femeile altă voce și bărbați aici. O femeie cu fusta așa de o palmă, stătea așa, să mă scuzați, uite așa stătea în fața bărbaților. Bă, oamenii buni, dar acum ori e o nebun, ori voi ați părăsit tot ce e dumnezeiesc. Cum vă puteți permite o asemenea spurcăciune și o asemenea stricăciune în adunare? Pentru că degeaba vreți să-mi explicați mie că ce-i în carnea asta. Ce-i în carnea asta e și în a voastră. Noi nu suntem decât putregai. Și dacă nu-i Duhul Sfânt care să stea în viața noastră, să ne dirigeze viața pe calea pocăinței, ne rupem gâtul în adunare aici și ajungem cât pe aici, zicea omul lui Dumnezeu, era să mă nerorocesc de tot în mijlocul adunării și a poporului. Și toate astea pleacă de aici. Dacă învățătura nu se dă așa cum scrie Biblia, ne încurcăm de tot. E aceea Duhul Sfânt o tras atenția și Apostolul Petru făcea accent, pentru că mă rezum la versetul care l-am citit din Ioan. Să lucrați lucrarea care o cere Dumnezeu să o facem. Ajută-ne. Nu asta care satură pânchecul, care scoate în evidență ce grozav predicator suntem, ce diplomat suntem, câte doctorate avem. La Dumnezeu toate astea sunt egal cu zero. Pentru că și dacă fac slujba, și așa diavolul are reușită în biserici. Dar dacă trăiesc pocăința 100% și nu fac slujba cum o cere Dumnezeu, am șansa să spună Domnul, nu te-am cunoscut niciodată. Pentru că citim în Matei, capitolul 7, versetul 21, mulți ori vin în ziua aceea și o zice, Doamne, Doamne, noi am prorocit în numele Tău, am scos draci în numele Tău, am făcut semne și minuni. Și Domnul la spune, niciodată nu v-am cunoscut. De ce? De ce? Tare, spuneți tare. Nu și scrie acolo. Nu scrie și fără de lege. Ați lucrat fără de lege. Adică ați lucrat cum vă tăia capul. Cum v-o gândit mintea, așa ați făcut voi. Ei, Dumnezeu nu acceptă astfel de slujire. Pentru că auziți ce zice Duhul Sfânt prin Petru. Îl știți voi. 1 Petru, capitolul 4, versetul 10. Ca niște buni ispravnici ai harului feluit al lui Dumnezeu, fiecare din voi să slujească altora după darul pe care... De unde? Cum? Darul primit de la Dumnezeu, zice fratele. Sunteți de acord cu el? Fiecare să slujească altuia după darul pe care l-a primit. De unde? De la seminar. De la cult. De la papa. De unde? De la Dumnezeu. Pentru că așa v-am citit în Corinteni 12. El le dă darurile, El le dă slujbele și El face lucrările Duhului Sfânt. Aleluia! Și când nu putem să... Eu cu fratele ăsta amândoi avem Duhul Sfânt. Amândoi suntem penticostali, botezați în apă, botezați cu Duhul Sfânt și predicăm Evanghelia. Dar eu cu El nu mă pot unghi, nu mă pot asocia. Întreb, e Duhul Sfânt în noi în amândoi? Puteți să-mi spuneți cât îmi vreți, eu nu vă cred că Duhul Sfânt face unitate, face legătură. Duhul Sfânt vrea să facă curățenie generală în Biserica lui Hristos, pentru că Hristos, asta e misiunea la care ne-a chemat. Biserica asta vrea să o prezinte înaintea Tatălui, fără pată, fără zbârcitură sau altceva de felul acesta, ce? Curată, mărit să fie Domnul. Amin. Dacă nu e asta dorința în fiecare dintre noi, chem aici împreună, dar ne uităm așa peste umăr unul la celălalt, ăsta, ăla. Păi dacă ar fi Duhul Sfânt, nu mai putem face asta, dragii mei. Când e Duhul Sfânt prezent acolo, de la cel mai mic din adunare, niciodată, toți anii mei, 40 de ani cât am stat în fruntea bisericii, 30, pardon, în 40 am fost doar în comitet,
La 30 de ani când am stat în fruntea bisericii, niciodată nu m-a jenat un copil de 10, 12, 13 ani. Frate Pașca, ai vorbit ceva și mie mi se pare că nu potrivește cu Biblia. Ce-am vorbit? Aia. Mulțumesc. Mulțumesc Domnului și ție pentru că ai stat treaz în adunare. Asta e dovada că te interesează ce se vorbește în adunare când m-ai luat de mânecă și mă întrebi. Tu vei să-mi dai mie lecții, mă? Tu care nici nu știi cum... Cine ești eu? Un verme a pământului, un putregai. Fraților, pe Pașca care vă vorbește astăzi, nu-l puteți pune în cântar după predică, ăsta e darul lui Dumnezeu. Pașca reală e ăla care trăiește în fiecare zi printre oamenii de afară, în familie, în societate, la serviciu, la școală. Ăla e adevăratul Pașca. Ăsta ce-l vedeți aici e astăzi darul lui Dumnezeu. Aleluia! Dar suntem furați. Furați. Și la ora actuală, biserici întregi sunt buimăcite de proroși mincinoși. Am dovezi în privința aceasta și spuneam fratelui moldovan de la Oradea, de la filială, băi, du-te, cheamă-i la ordin, strânge-i undeva și spune-le că oamenii ăștia măr cu ochii deschiși că tăiat. Un cumnat am eu la 52 de ani, a murit de cancer. Înainte de a muri, cumnata mea au mers la toți prorocii că de-au cunoscut. Arad, Timișoara, Bihor, Sălaj, Satul Mare. Cred că vreo 50 au avut pe lista care au prorocit. Din 53 au prorocit că se duce la Domnul. Restul că Domnul vindecă, o să da și data precisă când îl pune pe picioare. Și copiii, 13 copii care au rămas în urma lui Iisus, n-are rost să mai mergem la adunare. Dumnezeu care a prorocit că îl vindecă pe tata ne-a mințit. Că tata a murit și m-am dus între ei plângând și am spus, nepoței mei, oamenii ăștia nu au vorbit din partea Domnului. Ori fost proroci mincinoși. Pentru că dacă vorbea Dumnezeu, ce-o vorbit Dumnezeu, se duce la îndeplinire. Aleluia! Dar pentru că nu avem baze pe ce scrie Biblia, suntem purtați de aceea Duhul Sfânt în 4 Efeseni, versetul 11, Dumnezeu a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, evangeliști, păstori și învățători, pentru creșterea și desăvârșirea sfinților, în vederea lucrării de slujire, ca să nu mai fim purtați de orice vânt și val de învățătură prin viclenia oamenilor, ci credincioși adevărului. Ce e la adevăr? Ce e la adevăr, fraților din Deva? Citim în Ioan 14, Domnul Iisus spune, eu sunt calea, adevărul. Tot în Ioan 17, Domnul Iisus Hristos în rugăciune, zice, Tată, sfințește prin adevărul Tău, cuvântul Tău este adevărul, mărit să fie numele Domnului. În 1 Ioan, capitolul 5, versetul 6, citim acolo că Duhul este adevărul. Slăvit să fie Domnul! Amin. Hristos, Duhul Sfânt și Evanghelia au menirea să ne pună pe calea care nu ne încurcă nimeni, fraților. Nu ne mai încurcă. Când mergem sinceri, mână în mână cu Hristos și credem Evanghelia așa cum scrie Duhul Sfânt, cum a trimis oamenii lui Dumnezeu, n-are cine ne încurca, n-are cum ne duce în eroare, pentru că Dumnezeu care ni Tată, o zis Domnul Iisus Hristos, pe cei care mi-au dat Tatăl, nimeni nu poate smulge din mâna mea. Dar noi le putem smulge. Noi ne putem? Lasă-mă, mă spun eu, voi nu știți numai ce scrie Biblia. Dar ce ai vrea să mai știu? Ce ai vrea să mai știu? Poveștile oamenilor? Imaginați și gânduri de oamenilor bolnavi care s-au depărtat de credință, pentru că știm în 1 Timotei, capitolul 4, versetul 1, Duhul spune lămurit că în vremurile din urmă unii se vor lepăda de credință. Întreb, oamenii ăștia erau în credință? Voi puteți să vă lepădați de ceva ce n-aveți? N-ai ce lepăda dacă nu ai. Oamenii ăștia s-au lepădat de credință, ăștia au fost în credință cândva, ca să se alipească de duhuri înșelătoare și de învățăturile dracilor. E zguduitor, așa-i? Dar e un adevăr pe care îl trăim. E un adevăr pe care îl trăim. Mi-a spus, frați, prin bisericile puneam, frate, la noi, a spus păstorul, din 1 Corinteni, capitolul 11, să nu se mai predici. De ce?
că deranjează. Numai că interesant. Interesant că atunci când nu mai avem poftă de mâncare, nu mai putem umbla pe picioare, cheamă salvarea. Cheamă salvarea. Du-l de urgență la spital. Merge la urgență și zice, ce nene? Nu știu, domnule. Senzațiile cu tare și îi spun tot ce așa. Bun, dezechiparea. Pune acolo pe patul ăla și începe de la talpa piciorului până la crește și la crește de jos. Au! Dar ce s-a întâmplat? Acolo e buba. Când vedeți oameni în adunare, când se vorbește Evanghelia, că-s deranjați și frământați și nu pot asculta și au de comentat, vorbesc când se vorbește Evanghelia, așa să rețineți cum vorbesc. Oamenii ăștia bolnavi acolo, ăștia atacați undeva, Duhul Sfânt l-a sesizat, deranjează, frământă, dau telefoane, nu dată mi s-a spus slujitorii din Oșorhei, băi, iar o sunat din unde ai fost. Foarte bine, înseamnă că au ascultat predica de acolo. Și ce ți-a spus? Că ai tras tare. Adică cu ce am tras tare? Că am vorbit ce scrie Biblia? Dacă oamenii atâta minte au în cap, ce poți să le faci? Adică eu îmi las casa, îmi las liniștea, îmi las... Păi am venit pe drumul ăsta de la Oradea prin Vașcău aici, dacă aș fi știut, nu veneam nici dacă făceam încă în plus. Distrug mașina, las timpul ca să vin să stau cu frații, să le arăt lumina Scripturii. Și când mă trezesc că ajung acasă, telefoane că i-am omorât cu cuvântul în adunare. Frate, cu Biblia poți omorâ? Și cu... De unde ai citit asta? Pentru că așa vă citeam mai înainte din 1 Romani, capitolul 1, versetul 16. Nu mi-e rușine de Evanghelia lui Hristos pentru că ea este puterea de mântuire, nu de omorâre. Dar omul mort poți să-l întoarce de pe o parte pe alta, că nu mai rezolvi nimic cu el. Ei, pentru asta tot ce dai, totul e sarbă, totul e stricat, pentru că el însuși e un stricat și care vrea să strice și pe alții. Dumnezeu să ne păzească de starea asta. Domnul Iisus Hristos, așa cum am zis, din starea asta, din oameni care trăiesc sub dominația stricăciunii și a păcatului, prin jertfa Domnului Iisus Hristos, Dumnezeu ne-a scos de acolo. Și citim în Ioan, o venit la ei să nu primi, dar tuturor celor ce cred în numele Lui le-a dat dreptul să se... Asta ce înseamnă? Ne face El? El ne face, dar cu votul nostru. Noi spunem, Doamne, de astăzi vreau să bag divorț de dracu și să slujesc Ție. Asta înseamnă pocăința. M-am săturat cât am fost rob diavolului, toată lumea zace în cel rău. Și de acum semnez divorțul și vreau să fiu al tău. Și citim în Romani, în capitolul 13 cu 14, unde Duhul Sfânt, prin Apostolul Pavel, ne spune în felul următor. Citeți și versetul 13. Să trăim frumos ca în timpul zilei, nu în chefuri, nu în beții, nu în curvii și în fapte de rușine, nu în certuri și în pismă, ci îmbrăcați-vă în Domnul Iisus Hristos și nu purtați grijă de firea pământească ca să treziți poftele, să vi se fie Domnul. Adică cum să mă îmbrac în Domnul Iisus Hristos? Citim în Galateni, capitolul 3, versetul 27, un cuvânt pe care de asemenea Duhul Sfânt prin Apostolul Pavel ne spune că toți care ați fost botezați pentru Hristos, v-ați îmbrăcat în Hristos. Dacă s-a îmbrăcat în costumul ăsta, unde ești? În costum. Toți câți v-ați botezat pentru Hristos, ați luat pe Hristos peste viața voastră. Și nu se mai veie Pașca. Cine se veie? Hristos. Mărit să fie numele Domnului. Și în Coloseni, în capitolul 3 cu 3, Duhul Sfânt ne spune, nu-i suficient să rămânem nici aici. Auziți ce zice Duhul Sfânt? 3 cu 3. Căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în... Mărit să fie numele Domnului. Mărit să fie numele Domnului. Când am ajuns cu Hristos în Dumnezeu, atunci se împlinește cuvântul Domnului din Romani, capitolul 8, versetul 1, nu mai este nicio osândire pentru cei care nu mai trăiesc în îndemnurile firii pământești. De ce?
Pentru că nu mai trăiește El, cum zicea Apostol Pavel, nu mai trăiesc eu, ce trăiește Hristos în mine. Doamne, crește-ne la nivelul acesta. Amin. Ei, când am ajuns cu Hristos în Dumnezeu, dragii mei, nu ne mai facem probleme când venim la învon. Cine e în adunare? Păi ăsta e de la SRI, ălălaltă e de la PSD-ul. Păi dacă am vorbit adevărul aici, mâine pot fi legat. Să nu cumva să credeți că dracu a murit toată cu Revoluția, nici vorbă. Are oameni printre voi încă care vă notează tot ce vorbiți. Tot să știe. Asta vă spun din experiența personală. Acum, după Revoluție, nu. Tot. Și cineva care are intrare și mai pe sus mi-a spus, Pașca, ai grijă că ești pus în vizor. Nu are importanță. Eu pe timpul lui Ceaușescu nu vreau să vă scot în evidență, nu știu, am chemat un colonel de securitate și la poliție acolo, șeful de post în dreapta, în celălalt în stânga și scoate hârtia din buzunar. Și cunosc semnăturile astea, le cunosc. Știu că oamenii dumneavoastră le-am spus înainte, dar n-am ce să mă sperie pe mine. Pentru că asta mă pot speria pe mine când sunt un hoț, un culvar, un târhar, un borfaș, un om de nimic, dar când vestesc Evanghelia curată, n-au ce să mă sperie, pentru că e Cel care mă apără, Tata. Aleluia! Dumneavoastră aveți autoritatea de stat, puteți veni să spuneți, omul ăsta trebuie dat la o parte, nu mai e capabil să conducă biserica, numai că aveți de-a face cu el. Eu nu știu cum va proceda. Mie mi-ați luat sarcina după umăr, numai că Dumnezeu nu știu cum va proceda cu dumneavoastră. Aveți familie, aveți copii, nevastă, părinți și dacă Dumnezeu va interveni pe acolo, poate că într-o zi ne vom întâlni înapoi și spune, bă, hai, roagă-te ca Dumnezeu să mă ierte, că m-am băgat în ghiul meu fiertoala. Fraților, nu mă mai căuta nimic, începeam slujba seara la 6 și să termina dimineața la 5. Vă spun că am martori aici în sală care au trăit scenele astea în Oșurei. Cântau acordoane și saxofoane se auzeau până în Oradea. Jamurile și ferestrele și ușile erau deschise, băncile afară din adunare, frați din Botoșani, din Suceava, din Arad, din Satul Mare, din tot, să cutremura locul unde eram adunați. În veci nu s-a atins nimeni noi. De ce? Că Dumnezeu a spus că ne apără pricina când e vorba că lucrăm pentru El. De aceea vă îndemn în numele Domnului, nu tremurați în fața duhurilor care vin să, băi, te pun la punct. Mâine știe filiala, păi nu să știe filiala, știe papa, că nu mă interesează. A spus, domnule, mai mult decât viața n-ai ce-mi lua. Când mi-o ia astăzi, că Domnul mi-o ia mâine, că mi-o ia apoi mâine, într-o zi tot trebuie să mă plec, dar când plec de aici, vreau să mă duc cu mâinile curate și să spun, Doamne, sunt nevinovat de sângele tuturor, că nu m-am ferit să vorbesc nimic din ceea ce era de folos. Asta e dorința cu care ne înfățișăm înaintea Domnului și mă rog din toată inima, Dumnezeu să binecuvânteze adunarea din Deva. Ajută, Doamne, amin. Gândul cu care vreau să mă despart de voi și să termin predica din ziua de astăzi nu s-a terminat. Predica ar trebui ținută până la 4-5 măcar. Îs multe. Hai să nu uit un aspect. Pentru că stai strigent la ora actuală. Și vreau să înregistrați întrebarea așa cum vă pun. Scrie în Biblia voastră undeva că Dumnezeu toate faptele noastre cele bune le privește ca o haină mânjită? Asta e biserica? Da și nu? Nu și da? Vă rog încă o dată pun întrebarea. Scrie în Biblia voastră că Dumnezeu toate faptele noastre cele bune le privește ca o haină mânjită? Poți să pui Isaia 64:6. Vă rog să rețineți întrebarea. Scrie că Dumnezeu toate faptele noastre cele bune le privește ca o haină mânjită? 64:6 ai pus? Isaia 64:6. O spun asta pentru că se predică la nivel mondial la ora actuală. Toți am ajuns ca niște necurați și toate faptele noastre bune sunt ca o haină mânjită. Aveți versetul ăla să-l te rog acolo. Pun din nou întrebarea. Scrie în Biblie că Dumnezeu toate faptele noastre cele bune le privește ca o haină mânjită? De ce nu aveți curajul că nimeni nu vă dă notă, nimeni nu vă pedepsește sau nu vă... Nu scrie, zice frate, nu, zice o soră. Mai este cineva care zice da.
Că eu o spun tare că nu scrie. Dacă cum nu scrie, frate? Uite-te acolo, tot am ajuns că le șucurați. Ei, dar nu Dumnezeu spune asta. Și asta e mare diferență. Te rog, pune versetul 5. O limpezesc și vă zic amin, nu vă mai simt. Dar asta am ținut să vă spun pentru că e foarte problematică treaba, pentru că vă rog să rețineți un aspect. Dacă Dumnezeu toate faptele mele bune le aruncă ca o haină murdară, ce rost mai are pocăința? Ce rost mai are pocăința? Mai are rost să mă străduiesc să trăiesc pocăința? N-are rost, că Dumnezeu nici așa nu ține cont de viața mea. Tu ești înaintea celor ce împlinesc cu bucurie dreptatea, celor ce umblă în căile tale și aduc aminte de tine. Întreb până aici, oamenii ăștia sunt prieteni cu Dumnezeu, plăcuți lui Dumnezeu sau nu? Amin, zice un frate. Și voi sunteți de acord. Dar cum să nu? Cu ăștia colaborează Dumnezeu, care împlinesc cu bucurie dreptatea celor ce umblă în căile lui și aduc aminte de el ca să îi păzească poruncile. Dar te-ai mâniat. Și eu întreb de ce? Pentru că ăștia din partea a doua versetului mai sunt pe aceeași poziție cu cei din prima parte? Nu mai. Te-ai mâniat pentru că am luat o razna. Am dat mână cu stăpânul veacului și am compromis sfințenia. Te-ai mâniat pentru că am păcătuit. Și întreabă prorocul, vom suferi noi veacnic sau putem fi mântuiți? Și acum versetul 6, te rog. Zice, prorocul înaintea Domnului vine cu o mărturisire. Toți am ajuns ca niște necurați. Și eu întreb de ce? Am păcătuit. Ne-am compromis cu păcatul. Și toate faptele noastre bune sunt ca o haină mânjită. Toți suntem oferiți ca o frunză și legiurile noastre ne iau ca vântul. Fraților, opriți-i. Opriți-i fără nicio jenă. Spune, frate, stai și nu mai vorbi prostii. Opriți-i pentru că fac gravajii. Oameni cu doctorate în teologie, au auzit urechile mele la radio, vocea Evangheliei, citând versetul ăsta. Fraților, nici așa n-avem cu ce ne scoate în evidență înaintea lui Dumnezeu, că înaintea lui Dumnezeu toate faptele noastre sunt ca o haină murdară. Am fost gata să pun mâna pe telefon să le sun la ăștia, băi, opriți măi, nu mai lăsați asemenea învățătură, că să dăm public, să dăm popor. Dar știți pentru ce face Pașca? Lucrarea asta dacă o face? Pentru ca să-și acopere murdăria lui. Fraților, și așa, degeaba vreți să mă catalogați pe mine după viața pe care o trăiesc, că înaintea lui Dumnezeu nicio faptă n-are sens, n-are rost, că toate sunt ca o haină mânjită. Și ca să ne acoperim murdăria, în mod special noi care predicăm, venim și mușamalizăm adevărul Scripturii ca să rămânem noi în picioare. Numai că Duhul Sfânt, citim în 2 Corinteni, capitolul 4, versetul 1, un cuvânt de care toți lucrătorii vă rog să țineți cont, pentru că e foarte important. E foarte important că dacă nu facem asta, lucrăm așa ca să ne aflăm în treabă, dar nu că dăm rezultate. De aceea, fiindcă avem slujba aceasta după îndurarea pe care am căpătat-o, și iară pun întrebarea, de la cine am căpătat îndurarea? De la stăpânul bisericii, la Hristos, capul bisericii, mărit să-i fie numele. Noi nu cădem de oboseală, una. 2. Ca unii care am lepădat meșteșugirile rușinoase și ascunse, nu umblăm cu vicleșug și nu stricăm cuvântul lui Dumnezeu. Dar dacă n-am lepădat meșteșugirile rușinoase și ascunse, atunci trebuie să fac loc, fraților, fiți cuminți, că doar Pavel i-a dat voie lui Timotei să tragă cât un păhărel. Păi și noi după mâncare bună, un pahar de vin nu strică. De ce? Pentru că-s pătimași. Că dacă n-aș fi pătimaș, nu mi-aș deschide poartă spre păcat. Și baiul că după ce mi-am deschis poartă mie, vă deschid și vouă, și eu și voi împreună ajungem în iad. Dumnezeu să ne păzească de asta. Amin. Nu umblăm cu vicleșug și nu stricăm cuvântul lui Dumnezeu, ci prin arătarea adevărului facem vrednici să fim primiți de orice cuget omenesc înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu să umple adunarea din Deva de Duhul Sfânt. Amin. Dumnezeu să ridice proroci autentici. Amin. Vreți? Care ați vrea să fiți prorocul ăsta? Nu cred. Știi cât i-o trebuie lui Petru după ce a intrat Anaria și s-a înfirat cu minciuna la el? După ce Domnul folosește, cât a durat până a ajuns după gratie în pușcărie? Ai piele pentru asta?
Timpul nu se aparține, dar consecințele se aparține, pentru că Dumnezeu ce-a vorbit îi da și amin. După ce îl cheamă pe Pavel, o să se duce că l-am chemat să fac din el un sol și i-a arătat tot ce trebuie să suferă. Slujbă dumnezeiască și lucrare curată în biserică fără suferință, dragii mei, nu acceptați. Și eu îmi pun întrebarea, vorbesc sincer în dreptul meu, nu vorbesc în dreptul vostru, că nu vă cunosc. Scrie Pavel către Timotei, toți cei care vor să trăiască cu evlavie în Hristos vor fi, dar eu nu sunt prigonit. Frații mi-au oferit scaun tapizat, casă cu aer condiționat, libertate de plină și nimeni nu mă ia la întrebări după, mă duc frații, mă pun la masă și întreb, dar de ce, Doamne? Și Duhul Sfânt îmi spune așa pe la ureche, pentru că nu faci lucrarea cum trebuie. Du-te în adunări și vorbește împotriva păcatului care îl vezi, nu care îl descoperă prorocul, care îl vezi cu ochii, n-ai curaj să vorbești. De ce? Că e nevasta păstorului, că e fata prorocului, că e fata papei de la Vatican și că e cu tare și n-ai curaj să spui împotriva păcatului că după ce ai ieșit de acolo nu se te mai strângă de mână. Întrebați-l pe fratele Pavel, e venit să om din lume. Într-o adunare, înainte de a cânta, au zis, băi, fraților, dar scuzați-mă, eu am cântat la discoteci, am cântat în baruri, am cântat la anunți, am cântat la stricăciuni, ce văd la voi în adunare e ceva strigător la cer. Femei dezbrăcate, provocator aici și a zis dictatorul acolo, frate, ți-am dat la cântare ta și stai liniștit în banca ta. Vă întreb, omul ăsta e călăuzit de Duhul Sfânt? În loc să zică, frate, mulțumesc Domnului, fraților, mulțumim Domnului că mai este cât un nebun aici și acolo care strigă împotriva păcatului. Pentru că noi cu păcatul nu ajungem în împărăție. Oamenii buni, cu păcatul nu ajungem în împărăție. Poate să vină cine vreți, Biblia rămâne în picioare. Mă rog din toată inima, Dumnezeu să binecuvânteze adunarea din Deva. Dumnezeu să umple adunarea cu Duhul Sfânt. Toate mădularele la post, călăuzite de Duhul Sfânt, să lucrăm mână cu mână și să ne pregătim că Domnul vine. A Lui să fie slava în veci. Amin. Amin. Lăudați să fie Domnul, Domnul să vă binecuvinteze. Este un verset care spune, biserica să asculte ce îi vorbește